Mesajul Evenimente clarificate prin profeție a fost dat duminică seara la 1 august 1965 la Tabernacolul Branham în Jeffersonville, Indiana, Statele Unite ale Americii. Să ne aplecăm capetele acum pentru rugăciune. Domnul Dumnezeul nostru, mare creator al cerurilor și pământului, care ai adus din nou pe Iisus dintre cei morți și viu cu noi pentru aceste 2000 de ani, veșnic viu, să confirme cuvântul Lui și să-L facă adevărat la fiecare generație. Noi suntem așa de mulțumitori pentru prezența Lui divină chiar acum, știind aceasta, că noi avem această mare asigurare că după ce această viață s-a sfârșit, noi avem viață eternă în lumea care va veni. Îți mulțumim pentru aceasta, Doamne, și speranța aceea o ancoră pentru suflet, care este neclintită și sigură în timp de furtună. Și când furtunile vin, marile valuri rostogolindu-se, noi simțim că prin credința în El noi putem mângâia fiecare val. Dumnezeule, ajută-ne în seara aceasta, în timp ce venim, să slujim celor bolnavi și nevoiași. Ne rugăm, Dumnezeule, să nu fie nicio persoană bolnavă printre noi când plecăm în seara aceasta. Fie ca fiecare persoană să fie vindecată prin puterea Ta divină, și aici și prin națiune, din conectare. Fie ca să nu existe nicio persoană neputincioasă să iese din vreo clădire sau vreo adunare în seara aceasta. Fie ca Duhul Tău să-i vindece. Lasă ca marele soare al neprihănirii, cu vindecare în aripile lui, să răsară, să trimită razele credinței în fiecare inimă, așa cum ei ascultă la cuvânt, să vedem manifestarea Duhului Sfânt, convingându-i că El încă este viu. Noi rugăm aceste binecuvântări, Tată, în numele lui Isus. Amin. Vă puteți așeza. Noi cu siguranță considerăm aceasta un mare privilegiu să fim aici în seara aceasta din nou, să vorbim oamenilor și să ne rugăm pentru bolnavi. Noi vrem să salutăm pe toți aceia care sunt afară în tărâmul de conectare telefonică prin națiune, din nou în seara aceasta, și astfel ne rugăm ca Dumnezeu să vă binecuvinteze pe fiecare din voi, nădăjduind că toți cei care au acceptat pe Hristos în această dimineață vor fi umpluți cu Duhul Sfânt și vor trăi veșnic credincioși și devotați Lui până când viața este terminată aici pe pământ, această viață muritoare. Și apoi ei, prin a face aceea, ei au viață eternă. Ei nu vor muri niciodată în epoca care va veni, în marea epocă care noi toți o așteptăm. Acum noi vom zice, în timp ce mă gândesc la aceasta, nu să întrerup, fratele Vail este aici și eu aș putea să nu ajung să-l văd. Pot să-ți trimit manuscrisul acela la tine când ajung înapoi la Tucson. Eu îl revizuiesc, încă nu l-am citit de tot și eu ți-l voi trimite înapoi imediat cum ajung la Tucson. Acum eu vreau să fac un anunț. Acesta este în special către biserici peste tot, în special din vest sau oriunde care vor să vină. Fratele nostru nobil, fratele Perry Green, este un om care este instigatorul acestei conexiuni, al acestui telefon de aici. Domnul i-a pus pe inima lui să vină să ne viziteze la Tucson și să înceapă o trezire la Tucson, care noi într-adevăr o necesităm. Și fratele Perry va fi în Tucson. Dacă vreți să-l contactați, doar luați legătura cu oficiul nostru de acolo. Aceasta va fi în august 10, 11, 12 și 13. El a avut-o pe inima lui de mult timp și eu i-am spus că este singura cale să o iei de pe inimă, să mergi să o faci. Iar el este un frate creștin, un adevărat slujitor al lui Dumnezeu și voi, oamenilor, în Tucson, știu că veți fi binecuvântați, așa cum el slujește acolo pe undeva, poate la Ramada Inn sau oriunde Domnul rânduiește un loc, el nu-l are aici, dar eu știu că veți fi binecuvântați prin a veni, ascultând pe fratele Green, așa cum el ne expune cuvântul lui Dumnezeu. Poate se roagă pentru bolnavi sau orice stă în datoria ungerii lui Dumnezeu să facă. Noi vrem de asemenea să mulțumim fratelui Orman Neville, fratelui Maine, pentru acest timp minunat de părtășie cu ei. Cum sunt eu foarte recunoscător să fiu asociat cu un astfel de om ca fratele Neville, fratele Maine și toți acești alți lucrători de pe aici. Eu presupun că ei au fost recunoscuți. Dacă nu ați fost de comitetul nostru și biserica noastră de aici, sunt sigur că Dumnezeu vă recunoaște aici ca slujitorii Lui.
Fie ca Domnul să vă binecuvinteze totdeauna. Acum mi s-a cerut ceva mic aici, pe o notiță mică mi-a fost dat să... Ei au avut o adunare a administratorilor seara trecută aici, în comitetul de administratori și diaconi, și eu cred că procesele verbale au fost citite azi dimineață înaintea bisericii, ceea ce este obiceiul ca noi să o facem. În deciziile care au fost făcute de comitetul de administratori și diaconi de aici din biserică, desigur, nu poate să mulțumească pe fiecare. Noi nu putem face aceea. Eu nu am niciun singur lucru de a face cu comitetul de administratori sau comitetul de diaconi. Eu nu am nici măcar un vot afară doar dacă există o egalitate și eu trebuie să fiu aici să o fac atunci. Fratele Orman Neville ia acel al doilea vot. Apoi noi trebuie să semnăm aceea, căci noi suntem parte din biserică. Dar ce comitetul de administratori și acea hotărâre a comitetului care ei o fac, noi desigur stăm în spatele lor 100%, căci pentru aceasta sunt ei aici. Și decizia lor este între ei și Dumnezeu. Eu nu pot și nici nu vreau, sub nicio formă, să fiu contrar acelei decizii. Și un alt lucru, îmi este interzis prin Guvernul Statelor Unite să fac vreo decizie referitor la aceea, așa că vă rog să nu-mi cereți să corectez deciziile lor. Eu nu o pot face și eu nu voi asculta nimic despre aceasta, înțelegeți? Deci să nu-mi cereți să corectez hotărârile lor. Voi vedeți comitetul. Acela este cel ce a făcut hotărârile. În ordine. Acum, eventualitatea unei adunări care va veni este posibil. Dacă va voi Domnul, eu voi veni înapoi aici cam în 4 până la 6 săptămâni sau cam așa ceva, poate pentru o altă adunare de duminică. Și eu am anunțat în această dimineață că am vrut să vorbesc despre Dumnezeu manifestat în cuvântul Lui și eu doar nu voi avea timp în seara aceasta și, în mod deschis, eu cu greu am destul glas să o fac. Și apoi mulțimea există aproape tot așa de mulți în afară cum sunt înăuntru și poate mai mulți, socotind autobuzele acelea și camioanele și lucruri care stau acolo afară cu oamenii. Pornită, micuța transmisiune a urcat sus puțin, noi o putem auzi. Această mică undă scurtă de la tabernacol, noi putem să o prindem de la o depărtare de un bloc de oraș. Și unele din mașini sunt la o depărtare de câteva blocuri de oraș, șirurile de mașini în sus și în jos și în jur și prin străzi, în jurul tabernacolului în seara aceasta. Eu nu cred că la orice dată vizibil am avut noi cândva mai mulți oameni înghesuiți înăuntru și în jurul bisericii decât cum avem în seara aceasta. Deci noi suntem și mulți, doar conduc sus și pleacă. Deci aceasta arată că unde este stârvul, vulturii se vor aduna. Și pot eu să vă spun în seara aceasta, în acest grup mic de oameni, aceasta este o adunare internațională. Practic, peste 2/3 din statele din Uniune sunt reprezentate aici, în afară de 5 națiuni străine, chiar până la Rusia și peste tot în diferite părți ale țării. Departe jos în Venezuela, afară în Jamaica, peste tot în diferite părți ale națiunii, oamenii sunt aici flămânzind și însetând după Dumnezeu. Ce timp minunat! Acum eu vreau, înainte de a citi Biblia și voi să vă rugați pentru mine acum, eu voi încerca să aduc un mic mesaj cu voia Domnului despre aplicarea vindecării divine, căci azi dimineață noi am vorbit despre salvare, iar în seara aceasta noi vom vorbi câteva minute despre vindecare divină și apoi să chemăm rândul de rugăciune și să ne rugăm pentru oameni. În timp ce facem aceasta, afară pe conexiuni, oriunde vă aflați, chiar afară în autobuze și mașini în jur, la un bloc sau 2 de tabernacol, când vine timpul să ne rugăm pentru bolnavi, dacă nu puteți intra în clădire, ceea ce voi nu puteți, eu sunt sigur acum, căci intrările peste tot sunt înghesuite strâns, și nu este loc nicăieri, deci voi rugați-vă și puneți-vă mâinile unul peste altul acolo afară și fiecare lucrător care este conectat înăuntru în seara aceasta de asemenea, să se roage pentru adunarea lui în timp ce serviciile de vindecare se desfășoară. Noi credem că Dumnezeu este omniprezent peste tot. Acum, înainte să citim sau înainte să ne rugăm, vrem să citim ceva din cuvântul lui Dumnezeu. Și eu am schimbat scripturile mele cu un timp în urmă, căci voiam să schimb felul de adunare care l-am stabilit în mintea mea pentru seara aceasta, astfel eu l-am schimbat puțin
Și astfel a trebuit să-mi schimb scripturile, nu să le schimb, ci să le așez într-o altă ordine a vindecării divine, astfel ca oamenii să înțeleagă. Să deschidem la Sfântul Luca, al 24-lea capitol, și vom începe la versetul al 12-lea, din capitolul al 24-lea, și vom citi în jos până pe la 34. Este despre învierea Domnului Isus. Atunci s-a ridicat Petru și a alergat la mormânt și s-a plecat jos și l-a văzut hainele de in, întrebându-se în sine la ceea ce s-a întâmplat. Și iată, 2 dintre ei au mers în aceea zi într-un sat numit Emaus, care era de la Ierusalim vreo 60 de stadii. Acum este nevoie de 10 stadii să facă o milă, deci au fost vreo 6 mile. Și așa cum ei vorbeau împreună de aceste lucruri care s-a întâmplat, că în timp ce ei vorbeau împreună și se întrebau, Iisus însuși s-a apropiat și a mers cu ei. Dar ochii lor au fost ținuți ca ei să nu-L cunoască. Și El a zis către ei: ce fel de vorbiri sunt acestea care le aveți unul cu altul, în timp ce voi umblați și sunteți triști? Și acela dintre ei, al cărui nume era Cleopa, a răspuns zicând către el: ești tu singurul străin în Ierusalim și tu nu ai știut aceste lucruri care s-au întâmplat în aceste zile? Și el a zis către ei: ce lucruri? Acum amintiți-vă, acesta este Iisus însuși înviat care vorbea. Și ei au zis către el, privind pe Iisus din Nazaret, care era un profet, puternic, în fapte și în cuvânt, înaintea lui Dumnezeu și a tuturor oamenilor, cum marii preoți și conducătorii noștri l-au dat să fie condamnat la moarte și l-au răstignit. Dar noi nădăjduiam că el era acela care trebuia să răscumpere pe Israel. Și pe lângă toate acestea, astăzi este a 3-a zi de când au fost făcute aceste lucruri. Da, și anumite femei de asemenea din grupul nostru ne-au uimit, care au fost diste dimineață la mormânt. Și când ele nu i-au găsit trupul, au venit zicând că ele au văzut de asemenea o viziune de îngeri, care au zis că el era viu. Și unii din ei, care au fost cu noi, au mers la mormânt și au găsit chiar așa cum au zis femeile, dar pe el nu l-au văzut. Ascultați acum, Iisus, apoi a zis el către ei: o nepricepuților, zăbavnici cu inima să credeți tot ce au vorbit profeții? Nu trebuia Hristos să sufere aceste lucruri și să intre în slava sa? Și începând la Moise și toți profeții, el le-a expus totul, în toate scripturile, lucrurile referitoare la el însuși. Și ei se apropiau de satul unde ei au mers și el s-a făcut ca și cum ar merge mai departe. Dar ei l-au constrâns zicând: rămâi cu noi, căci este spre seară și ziua aproape a trecut. Și el a intrat să zăbovească cu ei. Și s-a împlinit, așa cum stătea la masă cu ei, el a luat pâine și a binecuvântat-o și a frânt-o și le-a dat-o lor. Și ochii lor au fost deschiși și ei l-au cunoscut și s-a făcut nevăzut din privirea lor. Și ei au zis unul către altul: nu ne ardeau inimile în noi, în timp ce el vorbea cu noi pe drum și în timp ce el ne-a deschis scripturile. Și ei s-au sculat în ceasul acela și s-au întors la Ierusalim și au găsit pe cei 11 adunați împreună. Și când ei au fost cu ei zicând: Domnul este înviat într-adevăr și s-a arătat lui Simon. Și ei au spus ce lucruri s-au făcut pe drum și cum că el s-a făcut cunoscut către ei prin frângerea pâinii. Acum să ne rugăm. Scumpe Tată grațios, noi îți mulțumim pentru cuvântul tău, căci cuvântul tău este adevăr, cuvântul tău este viață. Și tu, o Doamne, și cuvântul tău sunteți unul. Astfel ne rugăm în seara aceasta, Doamne, ca tu să vii printre noi în puterea învierii tale și să ne arăți în seara aceasta ca acelora care au venit din Emaus, ca și noi să ne întoarcem la casele noastre zicând: nu ne ardea inimile în noi. Acordă aceasta, Doamne, este înspre timpul de seară din nou, căci noi o cerem în numele lui Isus. Amin. Acum,
Eu vreau să vorbesc referitor la această Biblie și subiectul meu în seara aceasta pentru subiect este evenimente clarificate prin profeție. Evenimente clarificate prin profeție. Acum, Biblia este o carte deosebită de toate celelalte cărți sacre. Biblia este o carte deosebită. Ea este o carte de profeție, prezicând evenimente viitoare. Și ea este și descoperirea lui Isus Hristos. Tot drumul de la Geneza la Apocalipsa îl scoate în plinătatea lui, ce el a fost și este. Și întreaga carte completă, Apocalipsa 1, 1-3, a zis căci cartea e o carte a descoperirii lui Isus Hristos, care e cuvântul lui Dumnezeu. Descoperirea lui Isus Hristos, cuvântul lui Dumnezeu. Acum, toate celelalte cărți sacre, sunt numai un cod de etică, un cod de moraluri sau un cod de teologie. Ceva care, câți ați citit vreodată Coranul, Biblia Mahomedană și cartea despre budiști și așa mai departe. Este doar un cod de etică, ce oamenii ar trebui să trăiască, cum ar trebui să trăiască, dar aceasta nu profețește, nu spune nimic despre aceste lucruri sau despre ceva daruri speciale fiind date cuiva, ceva să aibă loc, doar cum s-ar înscrie într-o lojă sau ceva. De aceea, când bisericile vin la un punct în care ei își fac biserica lor doar o lojă să se înscrie, atunci ei sunt deviați de pe cuvântul lui Dumnezeu. Căci Biblia este o mărturie vie prezisă despre Isus Hristos. Și așa cum pământul a crescut în plinătatea lui și de asemenea vițele cresc în plinătatea lor, ziua crește în plinătatea ei, Biblia a fost manifestată în plinătatea ei în persoana lui Isus Hristos. El era cuvântul lui Dumnezeu descoperit. Cartea întreagă completă de răscumpărare. Biblia este cuvântul lui Dumnezeu, prezicând evenimentele viitoare. Credincioșilor ei le este poruncit de către autorul ei să citească și să creadă fiecare cuvânt din ea, nu numai parte din ea. Un cuvânt să nu-l crezi, tu ai putea tot atât de bine să încetezi a încerca până când tu crezi acel cuvânt. Fiecare cuvânt este absolut o parte din Dumnezeul Atotputernic. Dumnezeu manifestat, înfășurat în cuvântul lui, să arate cine este El. Nouă ni se poruncește ca credincioși să credem fiecare cuvânt din ea și ea este scrisă de autorul de Dumnezeu însuși. Nu există nimeni să poată adăuga ceva la ea sau să scoată ceva din ea. Dacă ați face, acesta ar fi un trup ciudat al lui Dumnezeu. Acesta ar avea poate ca 6 degete la o mână sau 3 brațe sau ceva, să adaugi ceva, să scoți ceva de la el și să fie un braț lipsă, un deget lipsă. El este trupul complet al lui Isus Hristos și în Hristos, fiind bărbatul, mirele, și miriasa este reprezentată în el. Și acești doi sunt unul. În ziua aceea veți cunoaște că eu sunt în Tatăl, Tatăl în mine, eu în voi și voi în mine. Ce tablou complet! Și adevărații credincioși în acest cuvânt, care îl acceptă în felul acela, îl cred și cu răbdare așteaptă după promisiunile lui profețite, fiecare din ele să fie manifestate în epoca lor. Fiecare credincios a vegheat pentru aceasta. Fiecare credincios care au fost pregătiți veghind este acela la care acesta i s-a descoperit. Acum priviți în zilele venirii Domnului Isus. De ce nu l-au recunoscut oamenii aceia pe Ioan? Când Biblia a spus clar prin Isaia, va fi un glas al celui ce strigă în pustie, pregătiți calea Domnului. Ultimul lor profet care l-au avut, care este Maleahi 3, a zis, iată, eu trimit mesagerul meu înaintea feței mele să pregătească calea. De ce nu au văzut ei aceasta? Pentru că ei se uitau asupra a ceva ce a fost deja făcut, bazându-și gândurile lor pe ceva mesaj care a mers înainte pripit și au omis să vadă manifestarea prezentă a lui Dumnezeu în ziua în care trăiau ei. Și creștinii peste tot, asta e exact unde stă lumea în seara aceasta. Fără contradicție, acela e adevărul. Creștini peste tot încearcă să privească înapoi la ceva cod de etică pe care domnul Luther l-a scris, sau domnul Wesley, Sankey, Finney, Knox, Calvin.
de care nici unul din noi nu putem vorbi de rău, dar aceea a fost într-o zi trecută. Fariseii au privit înapoi să vadă ce a spus Moise și ei au zis, noi îl avem pe Moise, noi nu știm de unde vii tu. Dar amintiți-vă, când Moise era aici, ei nu au știut de unde venea el. Vedeți? Și acum ei, nu-i de mirare că Iisus le-a spus, voi împodobiți mormintele profeților și voi sunteți aceia care i-ați pus acolo. După ce mesajul lor s-a dus, un mesaj merge pe acolo, oamenii îl văd, ei își bat joc de el, lumea o face, și apoi după ce mesagerul termină și mesajul e făcut, atunci ei zidesc o denominațiune asupra mesajului și acolo mor ei, chiar acolo. Niciodată nu mai vin la viață. Priviți doar un moment la unii dintre voi oameni și în special eu vorbesc către voi catolicilor. Vă dați voi seama? Ați citit vreodată istoria actuală, istoria bisericii romano-catolice, cum că în martirologia voastră, de la Sfântul Augustin din Hippo, câte milioane de oameni nevinovați pe care i-a dat biserica la moarte. Eu am uitat, nu pot numi numărul exact, dar este cu milioanele. De la Sfântul Hippo Sfântul Augustin din Hippo, Africa, a făcut o declarație că aceasta a fost absolut voia lui Dumnezeu să dea la moarte pe oricine care protestează Biserica Romano-Catolică. Vă dați voi seama că în aceea că Sfântul Patrick nu a fost niciodată recunoscut până după moartea lui ca un romano-catolic? El a protestat împotriva papei și toate faptele lui și Biserica Catolică însăși a omorât zeci de mii din copiii lui. Ați știut că Biserica Catolică au ars-o pe Ioana de Arc, acea mică femeie sfințită pe rug, pentru a zis că ea era o vrăjitoare? 200 de ani mai târziu au scos trupurile preoților când ei au aflat că a fost greșit și le-au aruncat în mare, fără să le îngroape în pământul sacru să facă penitență. Să nu lăsați ziua să treacă peste capul vostru și să fiți nesocotiți. Cum ar fi vrut preoții aceia în seara aceasta să vină înainte care l-au condamnat pe Iisus? Singurul lucru, ei nu au văzut prezicerea din ceasul acela. Dacă ei, Iisus a zis, cercetați Scripturile, căci în ele voi gândiți, sau altfel, pretindeți că aveți viață eternă și Scripturile sunt cele care vă spun cine sunt eu pentru ceasul acela. Observați, Biblia nu poate da greș. Acesta e un lucru ce ea nu poate face. Cuvântul lui Dumnezeu să dea greș, căci ea prezice faptele autorului ei înainte ca el să o facă. Acum există o șansă dintr-o mie ca un om să poată face o prezicere că într-un fel sau altul se va întâmpla și aceasta să se întâmple. Dar apoi dacă el plasează unde se va întâmpla, aceea îl reduce jos la poate o șansă din 10.000. Dacă el zice ziua când se va întâmpla, aceea o reduce jos o șansă cam dintr-un milion. Și la cine urmează să se întâmple, aceea o aduce jos la miliarde de șanse. Dar această Biblie vă spune exact cine, când, unde și după ce să așteptați și nu a dat greș o singură dată. De aceea, într-o mică discuție, nu cu mult în urmă, cu un preot din Biserica Inima Sacră de a Iisus, el a zis, Domnule Branham, tu încerci să susții o Biblie? Zicea, aceea este istoria bisericii. Am zis, ea nu este o istorie, este Dumnezeu însuși, în litere. El a zis, Dumnezeu este în biserica lui. Eu am zis, Dumnezeu este în cuvânt și orice contrar la el să fie o minciună. Căci el a zis, cuvântul meu să fie adevărat și cuvântul fiecărui om să fie o minciună. El a zis, noi nu trebuie să ne certăm. Eu am zis, eu nu ți-am cerut să ne certăm, dar Biblia spune, veniți să ne judecăm împreună. O știți? Ea prezice faptele autorului înainte ca el să le facă. De aceea, spunând aceea, atunci aceea pune pe fiecare bărbat și femeie la bara de judecată fără nici o scuză. Dacă voi luați ce spune cea metodistă despre aceasta, ce spune cea baptistă despre aceasta, ce spune cea catolică, ce spune cea penticostală sau orice altă biserică, voi ați putea afla ceva dezamăgiri la judecată. Dar dacă voi veți urmări doar ce spune Biblia că se va întâmpla și când se întâmplă, atunci voi veți recunoaște ce se întâmplă.
Acum aceasta nu este chiar afară în vedere clară, ca toți oamenii să o poată vedea, căci Iisus a mulțumit lui Dumnezeu pentru că a ascuns-o de ochii celor înțelepți și pricepuți și să o descopere pruncilor care vor să învețe. Gândiți-vă la Dumnezeul Atotputernic, șezând în propriul lui cuvânt, cu putere să orbească pe cei bogați și nerușinați și învățați, educați, să le orbească ochii ca ei să nu-l poată vedea și să deschidă ochii celor săraci și analfabeți. Observați, acești oameni din Emaus, el a zis că înțelegerea lor despre el a fost reținută. Ei au vorbit cu el și nici măcar nu au știut cine era el toată ziua. Dumnezeu poate face aceea, căci el este Dumnezeu. Aceea este exact ceea ce a făcut el acelor preoți, acelor cărturari, căci aceasta era scris că el trebuia să facă aceea. Dumnezeu le-a orbit ochii așa ca noi să avem o șansă. Observați, ei nu puteau vedea, nu contează cât de mult învățați, cât de mult preoți erau ei, ce au făcut ei. Ei totuși nu puteau vedea aceasta, căci ei erau orbi. Vederea lor poate era 20-20 fizic, însă vederea lor spirituală. Același lucru am încercat să-l spun azi dimineață despre curvia femeilor, îmbrăcându-se în felul cum se îmbracă acum. Ele sunt adultere. În cartea lui Dumnezeu ele sunt vinovate de adulter de fiecare dată când se îmbracă în haine cu arătare sexy. Sufletul lor nu o știe. Eu cred că femeile acelea, multe din ele, mii din ele, sunt nevinovate și în niciun fel nu ar comite adulter. Și sărmanele femei, cu cineva care le lasă să le meargă cu aceasta, fără să o expună și să spună adevărul, comite adulter. Căci Biblia a spus, curva care șade pe ape multe, cu care toți regii pământului și popoarele de pe pământ, bisericile și așa mai departe, au comis curvie spirituală cu ea. Și ea era mama curvelor, denominațiuni. Noi urmărim Biblia, căci Dumnezeu nu ne lasă în întuneric. El a trimis Biblia să ne prezică evenimentele înainte ca ele să se întâmple și chiar natura și timpul cum vor veni ele. Acum este ceva ca și cum te uiți pe calendar, să vezi ce dată este. Dacă te gândești să zicem că aceasta este aceasta sâmbătă, duminică, ce este? Privește la calendar. Calendarul îți va spune ce zi este. Când vedeți acțiunile oamenilor, poate mergând la biserică, voi vedeți, auziți clopotele sunând, vă întrebați ce zi este. Priviți la calendar. El îți va spune ce zi este. Și când vedeți biserica devenind lumească, așa cum a fost în zilele Sodomei, vedeți lumea bisericii toată mergând în închinare Dumnezeul acestei epoci rele și văzând aceea, apoi văzând un grup mic minoritar, adunat afară sub inspirația lui Dumnezeu, producând din nou viața lui Iisus Hristos, prin Scripturi, care este presupus să se întâmple, voi știți în ce ceas trăiți. Această Biblie prezice prin profeție ce zi în care trăim și ce timp trăim și ce fel de evenimente ar trebui să aibă loc. Aceasta o prezice exact la literă și niciodată nu a omis o epocă, tot timpul. Nici o singură dată nu a greșit și nu va greși, căci care sunt predestinați să o vadă, o vor vedea. Iisus a zis, nimeni nu poate veni la mine dacă nu-l atrage Tatăl meu și toți acei pe care Tatăl mi-a dat vor veni. Este cuvântul unindu-se cu cuvântul. El nu poate face nimic altceva. Noi știm asta, ziua în care trăim noi, dar așa cum a fost în fiecare epocă, oamenii lasă omul să-și pună interpretarea lui proprie la acest cuvânt și îi face să fie orbiți față de evenimentul care s-a întâmplat. Același lucru a făcut cu fariseii și saducheii. Chiar când Pavel a stat acolo și a încercat să citeze Scriptura și un om l-a lovit în față deoarece el l-a numit pe marele preot un perete văruit, iar apoi ei au omis să vadă pe Dumnezeu confirmând cuvântul său profețit. Vedeți? Biblia nu se contrazice, Biblia este Dumnezeu. Nu există contradicție în Dumnezeu. El este perfect. Dar oamenii cu interpretarea lor proprie. Acum observați, lăsați-mă să vă arăt, prieteni, bisericile nu pot fi de acord ele însele asupra interpretării ei. Metodistul nu poate fi de acord cu baptistul, baptistul cu presbiterianul, presbiterianul cu penticostalii și cu vreo 40 de organizații diferite de penticostali, ei nu pot fi de acord unul cu altul. Deci voi vedeți, acela ar fi iarăși Babilon, încurcând.
dar Dumnezeu face interpretarea lui proprie a cuvântului său. El a promis acest lucru și apoi o face el însuși. El dă însuși interpretarea acestuia, deoarece el se face cunoscut în ceasul acela, cât de departe este avansat trupul lui Hristos, de la picioare la cap. Observați, atunci acela e motivul că acești oameni omit să o vadă, deoarece ei ascultă la ce spune altcineva despre acesta, în loc să citească cuvântul, așa cum le-a spus Iisus să facă, și ele sunt acelea care mărturisesc despre mine. Cercetați Scripturile, în ele voi gândiți că aveți viață eternă, și ele sunt acelea care mărturisesc despre mine. Cu alte cuvinte, ascultați. Ce? Citiți Scripturile și vedeți ce trebuie să facă Mesia. Vedeți în ce timp trebuia să vină Mesia. Priviți cine urma să prevestească pe Mesia. Priviți la oră. Acolo trebuia să fie un glas al unuia care striga în pustie, Ioan. Și voi ați făcut exact ce ați dorit. Priviți ce trebuia eu să fac când am venit eu. Și acum ce ați făcut? Am omis eu să împlinesc aceasta? Vedeți? Iisus vorbea. Am omis eu să împlinesc aceasta? Observați așa cum venim în jos prin Scripturi în această dupămasă, cum că tot ce a fost profețit despre el s-a întâmplat chiar exact în felul cum trebuia. Ei ar fi trebuit să cunoască acest eveniment. Acest fanatic, Instânăr, s-a ridicat cam în vârstă de vreo 33 de ani sau în vârstă de 30 de ani și a mers acolo jos și a pretins tot felul de lumini și porumbei coborând. Și de ce? Aceasta era doar o disgrație. Ei au zis, el a fost născut cu părinți nelegitimi, a pretins că el a fost născut dintr-o naștere virgină. Nu ar fi trebuit ei să știe că Isaia a spus în Isaia 9:6, un copil ni s-a născut? Nu ar fi trebuit ei să știe de asemenea că profetul Isaia a zis, o fecioară va zămisli? Ei ar fi trebuit să știe aceste lucruri. Dar vedeți, lucrul despre aceasta era că ei au aplicat-o undeva mult mai departe. Și acest om pentru ei nu a îndeplinit specificația. Dar el le-a cerut, cercetați Scripturile, căci voi credeți că în ele aveți viață eternă și ele sunt tocmai lucrul care mărturisește spre mesajul meu. Nu ce a spus ceva teolog, dar ceea ce Dumnezeu, cuvântul lui propriu, a spus că va avea loc. Amin! Așa este acum. Cercetați Scripturile, căci ele sunt acelea care ne spun ceasul în care trăim, ne spun exact ce va avea loc în această zi. Ele sunt acelea pe care să vă bizuiți, căci ele sunt acelea care mărturisesc despre persoana lui Iisus Hristos. Căci Biblia a zis că El este același ieri, azi și în veci, căci El este descoperirea cuvântului în epocă. Nu poate fi altfel. De aceea, prin ascultarea la interpretarea omului, ei văd confirmarea cuvântului lui Dumnezeu împlinit. Ei omit să-l vadă. Deoarece aceasta se petrece tot timpul, dar pentru că ei ascultă și Iisus a zis, ei sunt călăuzitori orbi. Și dacă orbul călăuzește pe orb, ce li se întâmplă? Acum amintiți-vă, Biblia a prezis că această epocă eclesiastică, din această epocă Laodicea, era oarbă. Ei l-au avut în afara bisericii. Nu există o altă epocă a bisericii în care Iisus a fost în afară. Dar epoca bisericii Laodicea, el era în afară, încercând să ajungă înapoi înăuntru. Eu stau la ușă și bat. El trebuia să fie înăuntru. Dar el a zis, pentru că zici, eu sunt bogat, sporit în bunuri, nu am nevoie de nimic. Și nu știi că ești orb, conducând pe orbi, sărac în duh, nenorocit, mizerabil, gol și nu o știi. Ce dacă un om era gol pe stradă, mizerabil, orb, și să știe că are suficient simț ca voi să-i puteți spune că el era gol, el ar încerca să facă ceva referitor la aceasta. Dar când el dă din cap zicând, eu nu aș vrea aceasta, cine ești tu să-mi spui ce să fac? Eu știu unde stau. Acum, dacă aceea nu este o formă compătimitoare, eu nu știu. Și aceea e exact ce a spus Dumnezeul acestei Biblii, că va fi biserica în acest veac rău, chiar acum, în ultima epocă a bisericii unde trăim noi. Observați, dar către oamenii, pe toți care eu îi iubesc, eu îi mustru. Acum, dacă voi sunteți mustrați de Domnul, de ceea ce faceți, ieșiți din aceasta atunci, depărtați-vă de aceasta. Pe toți care eu îi iubesc, eu îi mustru.
Acum, văzând pe Dumnezeu acum, ce-i dacă acei farisei ar fi zis, așteaptă un minut, omul acela ne-a cam dat o provocare. El a zis, cercetați Scripturile, căci în ele vă gândiți că aveți viață eternă. Ele mărturisesc despre mine. Este mai bine ca eu să caut înapoi în Scripturi și să aflu ce trebuia el să facă. Cine este el? Ce trebuia să aibă loc? Eu ar trebui să mă uit în urmă și să aflu. În loc de aceea, ei au mers la preoți și i-au întrebat, cum este cu aceasta? Vedeți deosebirea? Ei ar fi trebuit să citească cuvântul. În Evrei 1:1, Biblia a zis, Dumnezeu în diverse vremuri, aceea este timpuri vechi și în diferite feluri, a scris Biblia prin profeți. Acum observați, El a scris Biblia prin propriul lui fel ales. Vedeți? Acum, El nu a trebuit să o scrie în felul acela, nici nu a trebuit El să salveze omul prin sânge, El nu a trebuit să predice Evanghelia prin oameni, El ar fi putut lăsa soarele sau luna sau stelele să predice Evanghelia. El ar fi putut lăsa vânturile să fredoneze Evanghelia. Dar El a ales omul și El a ales felul cum a venit cuvântul Lui și acela a fost prin profeții Lui care au fost predestinați și ordinați mai dinainte, fiind o parte din cuvântul lui Dumnezeu, declarând descoperirea cuvântului Lui la epoca aceea și timpul acela. Căci cuvântul lui Dumnezeu a venit numai la profeți. Niciodată nu vine acesta la un teolog. Arătați-mi Scriptura. El vine numai la profeți. Dumnezeu nu poate să mintă. Deci Dumnezeu a scris Biblia prin metoda Lui aleasă și proprii Lui profeți aleși. Nu profeți care i-a ales omul, ci profeții care Dumnezeu i-a ales. Apoi credincioșii acestuia urmăresc după împlinirea a ceea ce a spus profetul lor și aceea este identificare că ei sunt profeții lui Dumnezeu. Pentru că întâi ei sunt inspirați, apoi ei stau exact cu cuvântul din ceasul acela. Atunci aceea este scrisoarea lui de acreditare. Vedeți? Noi am trecut prin aceea duminica trecută. Mulți profeți falși se vor ridica. Și noi am dat ilustrarea despre cum că Balaam și Moise, ei amândoi unși cu același duh. Unul din ei a zis, noi suntem toți una, haideți să venim să ne unim, să punem fetele noastre și totul împreună. Noi avem fete frumoase aici, iar voi băieții venind pe aici și vă luați o nevastă frumoasă. Aceea este în ordine, noi suntem toți un popor, oricum, aceeași rasă. Dumnezeu niciodată nu i-a iertat pentru aceasta. Ei au ascultat la aceea. Vedeți? Lumea și oamenii urmăresc după ceva ieșire mică, ceva ocolire mică, ceva scurtătură mică. Dar nu există scurtături în cuvântul lui Dumnezeu, există un singur șablon. Voi trebuie să vă tăiați și să vă potriviți cu șablonul acela. Nu să încercați să tăiați șablonul să vi se potrivească. Fiecare trebuie să facă aceea. Aceea este singura cale care o are Dumnezeu să o facă. Observați acum, credincioșii așteaptă ca acel cuvânt să fie confirmat. Vedeți? El nu a fost scris de om, ci de Domnul Dumnezeu. De aceea, ea nu este o carte omenească. Cineva a zis, ea este doar ceva scrieri ebraice vechi. Ar fi scris evreii o scrisoare care i-a condamnat pe ei înșiși? Ar fi scris acea națiune fină de iudei cu stil propriu și șlefuiți? Ar fi scris ei propriile lor nelegiuiri, condamnându-se pe ei înșiși? Cu certitudine nu. Să spună despre propriile lor păcate, cum au mers ei în idolatrie, cum au comis ei preacurvii împotriva cuvântului lui Dumnezeu? Nu. Ei niciodată nu ar spune aceea națiune mândră. Ea nu este o carte a omului, ea este o carte a lui Dumnezeu. Și omul care vede viziunile sau aude glasul lui Dumnezeu nu l-au înțeles de multe ori ei înșiși, în multe cazuri. Vedeți? Omul nu a scris Biblia, Dumnezeu a scris Biblia. Ea nu este o carte a omului, ea este cartea lui Dumnezeu. Ea este gândurile lui Dumnezeu exprimate prin buze umane. Aceea este ce o face Biblia. Un gând exprimat este un cuvânt. Și la început era gândirea lui Dumnezeu. El l-a exprimat prin buzele profeților lui și l-a confirmat prin slujitorii lui. Înțelegeți? Observați! Dumnezeu își face propria lui alegere prin predestinare. A ales profeții pentru fiecare epocă. Observați-o! El pregătește natura acelui profet să se potrivească cu epoca aceea. Vedeți? El îi potrivește stilul, orice face el. El îl potrivește, fie că el este învățat sau neînvățat. El potrivește darurile, felul în care el va predica, darurile care le va avea. Și mesajul pentru acea epocă anume
Dumnezeu a predestinat acel anumit lucru să se întâmple și nu există alt lucru care să-i poată lua locul. Nu-mi pasă ce este, câte realizări făcute de om, nimic nu-i poate lua locul. El a predestinat omul, poate un om neștiutor. El ar fi putut să își predestineze un alt fel de om. Orice este el îi dă însușirea lui, a lui darurile lui, îi dă natura lui, stilul lui și orice este aceasta, cum se exprimă el și orice face el. El face pe omul din ceasul acela să prindă pe oamenii din ceasul acela. Corect, el o face. La sfârșitul fiecarei epoci, când biserica s-a întors spre lume și păcat și se reazămă pe interpretarea omului, a cuvântului, ca întotdeauna, ei întotdeauna, la sfârșitul epocii, au ajuns într-o astfel de încurcătură prin teologii și preoților, încât întotdeauna este o încurcătură. Întotdeauna interpretarea lor este greșită. Nici o singură dată nu a omis de a fi greșită. Și nici o singură dată nu a omis cuvântul lui Dumnezeu de a fi corect. Aceea este deosebirea. Acum voi vedeți, Dumnezeu a scris Biblia însuși. Acum Dumnezeu poate vorbi. Moise a zis că El i-a vorbit. Ieremia a zis, El a pus cuvinte în gura mea. Și Dumnezeu poate scrie. El a scris cele 10 porunci cu propriul lui deget. El a scris pe zidurile Babilonului. Și amintiți-vă, numai din Vechiul Testament, de 2000 de ori, profeții au zis, așa vorbește Domnul. Dumnezeu poate vorbi, Dumnezeu poate scrie, cu certitudine. Aproape 90% din Matei, Marcu, Luca și Ioan sunt chiar cuvintele lui Dumnezeu însuși. Iisus Hristos vorbește. Deci dacă Dumnezeu poate scrie, dacă Dumnezeu poate citi, dacă Dumnezeu poate vorbi, nu poate El determina pe alții să facă la fel? Nu a zis El către Moise cine face pe om mut sau cine îi dă vorbirea? Dumnezeu a scris Biblia prin profet, felul lui de a o face. Acum, de fiecare dată când biserica devine încurcată și Dumnezeu a știut mai dinainte că vor deveni, căci El cunoaște mai dinainte toate lucrurile, de aceea El are profetul lui anumit gata pentru epoca aceea să cheme alegerea lui prin cuvântul lui, adeveri de semne și minuni și confirmarea cuvântului lui, confirmând cuvântul cu semnele care urmează, așa cum El a promis. El dă adevărata interpretare după ce profetul însuși a fost adeverit. Toți în afară de aceea aleși la care El este trimis, îl urăsc. Acum, examinați fiecare exemplu și vedeți dacă aceea este corect sau nu. Numai acei la care El este trimis. El a venit la ai Lui proprii și ai Lui proprii nu L-au primit. Dar toți acei care L-au primit, lor le-a dat El puterea să devină fii ai lui Dumnezeu. Observați, nu fiecare examinare a cuvântului în fiecare exemplu și la sfârșitul fiecarei epoci sau apogeu sau conjunctură despre care am predicat de multe ori, priviți la epoca lui Noe, la apogeu înainte de judecată. Ce s-a întâmplat? Noe a fost numai familia lui singură care l-a crezut pe acest om. Restul din ei l-au criticat și a distrus lumea întreagă. În zilele lui Abraham, numai grupul lui Abraham era care a crezut. Când îngerii au mers și au predicat la Sodoma, numai Lot și nevasta lui și 2 fiice au ieșit afară și ea s-a făcut într-un stâlp de sare. În zilele lui Moise, numai aleșii din Israel au ieșit, iar faraon l-a urât. În zilele lui Ilie, totul aproape în afară de 7.000 de bărbați, fiecare din ei l-au urât, toată națiunea. În zilele lui Ieremia, păi ei au aruncat cu fructe necoapte către el și l-au numit un fanatic, căci el a stat culcat pe coasta lui pentru așa de multe zile și pe partea cealaltă și a luat lucruri și a făcut simboluri. Ei l-au urât. Isaia, profetul, el a condamnat rasa aceea așa de mult, încât ei l-au tăiat în 2 cu un fierăstrău. Corect. Ioan Botezătorul, el era un om sălbatic jos acolo, ceva maniac care țipă. Toți în afară de acei ucenici pe care el i-a prezentat lui Iisus Hristos ca o biserică, acolo este. Ioan a pregătit un popor. Câți a avut el? Tu îi putea număra pe ambele degete, ambele mâini, degetele tale. Pe câți i-a prezentat Ioan lui Iisus când el a venit? Acum, dar mai la a doua lui venire. Gândiți-vă la aceasta. Dar când adevărații credincioși ai Bibliei văd cuvântul așa deschis, adeverit pentru epoca aceea, ei cred. Nu există cale să-i ții de la acesta, să-l creadă.
Ei chiar își pecetluiesc mărturia lor cu sângele lor. Ei îl cred. Este atunci că aceasta e pentru ei, cei predestinați, care pentru acea anumită epocă care vede și crede. Ceilalți doar nu-l pot vedea. Ei sunt orbiți. Acum voi ziceți, ei nu pot să-l vadă? Acum, ca Balaam. De ce nu a putut Balaam să vadă aceea? El era un profet, uns. De ce nu a putut Faraon să vadă aceasta? Când el a văzut mâna lui Dumnezeu venind jos și înfăptuind minuni acolo înăuntru, aceasta numai i-a împietrit inima. Este corect? De ce nu a putut Datan să o vadă? Un iudeu, el însuși. Chiar acolo afară, a venit prin Marea Roșie și a mâncat mana în fiecare seară, care cădea proaspăt, și totuși nu putea să o vadă. De ce nu a văzut-o Core? De ce nu a văzut-o Caiafa? El era omul religios șef al lumii la timpul acela. De ce nu a văzut el că acela era Mesia? De ce nu a văzut Iuda aceasta? Iuda a fost chiar cu ei, umblând cu ei, înfăptuind minuni cu ei. Dar cuvântul trebuia să fie împlinit. Biblia spune că ei au fost ridicați să ia locul acela. Ei au fost ridicați pentru scopul acela. Asta e adevărat. Romani 8 zice aceea. Acum credincioșii pot vedea căci cuvântul este făcut trup în generația lor. Dumnezeu vorbind. Acum acei credincioși reali adevărați, acei 7000 sau erau 700 în zilele lui Ilie. 7000 este corect. În zilele lui Ilie au existat 7000 de bărbați din vreo 2 sau 3 milioane care au văzut că acela era corect. Nici măcar 100 parte din popor de-abia. Dar ei au văzut că aceasta era corect. Ei au văzut pe Dumnezeu manifestat. Acea văduvă bătrână la care a fost trimis Elisei, ea a mers să adune vreascurile acelea, să facă o turtă și doar suficient să facă o turtă pentru ea și fiul ei și apoi să moară. Dar priviți-l pe Ilie, el a zis, fă-mi mie una întâi, căci așa vorbește Domnul. Butoiul nu se va termina și nici ulciorul nu se va usca, până în ziua când Domnul Dumnezeu trimite ploaie pe pământ. Fără întrebare, ea a luat imediat să-i facă turta și să-i o dea lui. A zis, fă-mi mie întâi și apoi mergi, fă-ți una pentru tine și fiul tău. Căci ea a auzit pe omul acela și s-a uitat la el, ea a fost o sămânță predestinată. Mulți din ei ziceau, acolo e acel maniac bătrân din nou, Dumnezeu ne blastămă din cauza lui. Amintiți-vă, Ilie, ziceau, tu ești acela care necăjești Israelul. El a zis, tu ești acela care a necăjit Israelul. Vedeți pe cine Dumnezeu al cui cuvânt adeverea el? Propriul lui cuvânt. Acum, Biblia zice că ei au fost ridicați pentru acest scop, dar când cel necredincios? Dar acum când adevăratul credincios poate vedea cuvântul din epoca aceea făcut trup, Dumnezeu vorbind prin buze umane și apoi făcând exact ce El a zis că El va face, aceea o stabilește. Acum priviți restul din aceasta. Nu urmăriți semnele, dacă voi urmăriți semnele, veți fi păcăliți tot așa de sigur ca lumea. Profeți falși se vor ridica și vor arăta semne și minuni, care vor înșela pe cei aleși dacă ar fi posibil. Urmăriți cuvântul. Priviți la acești preoți, acești profeți, profetul evreu stând acolo, Zedechia cu 2 coarne mari și zicea, eu sunt un profet ordinat de Dumnezeu. Aceasta e adevărat. Eu am 399 chiar aici cu mine și Duhul Sfânt peste noi, confirmând și zicând că țara ne aparține. Să ne ducem sus și să o luăm. Și prin aceste coarne, Ahab, tu îl vei împinge pe dușman jos de pe pământul nostru, căci Dumnezeu ne-a dat pământul. Priviți pe acel om religios, om bun. Iosafat a zis, nu mai ai încă unul? Încă unul? Sunt 400 în acord. El a zis, da, există încă unul pe aici, dar eu îl urăsc. A zis, el întotdeauna ne urlă la toți și ne spune ce mari păcătoși suntem și de toate? Zice, eu îl urăsc. El este Mica, fiul lui Imla. El a zis, să nu spună împăratul așa, mergeți și aduceți-l, să auzim ce zice el. Deci ei l-au adus acolo jos, el a zis, dați-mi seara aceasta și eu voi vedea ce va spune Domnul despre aceasta. Ahab a zis, eu te conjur să nu-mi spui nimic decât adevărul. Și omul a venit, a zis, acum dacă tu vrei să ajungi înapoi în bună părtășie, zi tocmai ca ceilalți. Mica a zis, eu voi spune doar ce spune Dumnezeu. Vedeți? Dimineața următoare, ei au venit afară și împărații s-au îmbrăcat în robele lor, au stat în poartă toate celebritățile, iar profeții stăteau acolo, au zis, acum, fanaticule, ce spui tu despre aceasta? A zis, duceți-vă sus. A zis, dar eu am văzut Israelul risipit ca oile fără păstor. El și-a luat mâna și l-a lovit în gură. Profetul l-a lovit pe profet în gură.
Acum, împreună acei profeți unși stăteau acolo, au profețit 400 împotriva unuia. Aceea arăta destul de tare. Acum, în mulțimea de sfetnici nu este întotdeauna siguranță. Depinde de unde sunt ei, despre ce sfătuiesc ei, care este sfatul lor. Nu exista siguranță acolo pentru împărat și el a luat mulțimea aceea pentru sfătuirea lor să fie corect. Dar dacă el doar s-ar fi oprit și să întoarcă înapoi sulul și să vadă doar ce a spus Ilie, apoi Mica nu putea spune nimic. El nu știa, dar poate Dumnezeu l-a iertat pentru aceasta. Dar întâi, fiind un profet, el a mers la Dumnezeu să afle ce a spus Dumnezeu. Și el a aflat ce a spus Dumnezeu. El a zis, am văzut pe Dumnezeu stând pe un tron și el a zis, avea toți sfetnicii lui din cer adunați în jurul lui zicând, pe cine putem noi lua să meargă jos, să-l facă pe Ahab să vină aici afară, așa ca noi să putem de altfel împlini profeția care s-a făcut despre el. Vedeți? Profeție. Ilie deja a zis, câinii îți vor linge sângele. Și deci el a zis că el a văzut un duh de minciună, mergând sus din adânc, venind sus înaintea lui zicând, eu voi merge jos și voi intra în profeții lui Ahab, și voi face să profețească o minciună. Acum Dumnezeu știa că oamenii aceia au fost așa de îngânfați și așa de plini de teologie, încât s-au gândit că ei aveau totul în ordine, ei niciodată nu au observat cuvântul din ceasul acela. Deci Dumnezeu a zis, tu vei izbuti, du-te jos. Și când Mica a zis asta, aceea i-a făcut să profețească sub un duh rău. Ei ar fi smuls priza din telefon sau ar fi închis radioul sau să facă orice. Ei au auzit aceea venind împotriva lor. S-au ridicat și au ieșit afară? Dar priviți ce s-a întâmplat. Acum Mica a trebuit să-și verifice vedenia cu cuvântul scris. De aceea el a știut. El a zis, când eu vin, pune omul acela în închisoare, dați-i apele întristării și pâinea întristării. Când mă întorc, mă voi ocupa cu el. El a zis, dacă vei mai veni înapoi, Dumnezeu nu mi-a vorbit. Aceea este când el știe că vedenia lui este exact cu fiecare cuvânt pentru ceasul acela. Acesta era timpul lui Ahab. Frate, soră, acesta este ceasul și timpul chemării afară din Babilon. Luminile de seară sunt aici. Umblați în lumină, cât este lumină. Observați, credincioșii au văzut cuvântul manifestat și l-au crezut. Iisus a zis, oile mele cunosc glasul meu, cuvântul meu, semnele mele din epocă, pe unul fals nu-l vor urma. Acum să mergem la textul nostru, căci eu văd că mă voi îndepărta. Eu vreau să accentuez mult pe rândul acela de rugăciune. Să mergem înapoi la text acum pe care îl avem în considerare aici pentru un minut. Ei bine, se va întâmpla din nou cum s-a întâmplat întotdeauna, ca de obicei. Dumnezeu și-a trimis profetul lui, Ioan, așa cum a spus cuvântul lui, promis în Maleahi 3. Iată, eu trimit pe mesagerul meu înaintea feței mele să pregătească calea. Ioan a mărturisit același lucru. Și noi aflăm de asemenea în Isaia 40:3 că Isaia a zis, va fi un glas al unui profet, unul care strigă în pustie, pregătiți calea Domnului. Vedeți? Toate profețiile acelea și priviți, observați repede, Scriptura l-a identificat. Când ei au zis, cine ești tu? Ești tu Mesia? El a zis, eu nu sunt. Ești tu Ieremia, profeții sau unul din ei? El a zis, eu nu sunt. Dar eu sunt glasul celui ce strigă în pustie, așa cum spune profetul Isaia. Voi credeți că ei vor crede aceea? Nu, Domnule. De ce? El nu a venit prin biserica lor. El nu era din ai lor. Vedeți? El a mers în pustie la vârsta de 9 ani și a ieșit la 30. Mesajul lui a fost prea măreț să treacă printr-o școală de teologie. El era acela care trebuia să prezinte pe Mesia. Și fiecare l-ar fi tras încoace și încolo și Dumnezeu l-a trimis în pustie după moartea tatălui său, Zaharia. Și el a fost un preot, dar el nu a urmat linia tatălui său, căci profeții nu vin din astfel de lucruri ca acelea. Ei vin din pământurile aspre, pustia. Niciun om nu știe de unde vin ei sau cum se ridică ei pe scenă sau ceva din istoria lor. Ei doar vin drept afară și predică cuvântul și Dumnezeu îi ia jos și ei se duc. Condamnă generația aceea și se mișcă înainte în cuvântul lui, așteptând pentru ziua cea mare. Biserica nu l-a crezut, căci el nu a fost cunoscut de ei, ei nu au avut nicio evidență despre ordinarea lui în registrele lor, astfel de aceea ei l-au refuzat. Vedeți? Ei nu au crezut cuvântul adeverit al lui Dumnezeu clar, literă cu literă. Vedeți? Maleahi 3, două scripturi să-l adeverească. Maleahi 3 și Isaia 40:3.
Vedeți, acele scripturi vorbeau amândouă despre un om care vine să pregătească calea Domnului. El a îndeplinit fiecare specificație a acesteia. El urma să fie un profet. Eu vă voi trimite pe Elisei și acolo a fost el în fiecare fel aspru. Priviți cum natura lui s-a îmbinat cu a lui Ilie. Ilie era un om al pustiului, așa cum era Ioan, afară în libertate. El nu a fost un om blajin, el a fost un om aspru. Observați din nou, Ilie era un urător de femei. El i-a spus Izabelei despre toată vopseaua ei și unde să urce și să coboare. Așa a fost și Ioan. Izabela a încercat să-l ucidă pe Ilie, a jurat pe zeii ei că ea îi va lua capul de pe el. Așa a făcut Irodiada. Vedeți? Întotdeauna urmăriți mesajul lor, urmăriți ce au făcut ei. Acum noi aflăm că dacă ei s-ar fi uitat înapoi și să vadă ce spunea Biblia și să urmărească natura omului și cât de perfect era el în timp cu scripturile și totul, ei ar fi trebuit să știe că acela era el. Cam jumate de duzină au știut-o. Asta e corect. Nici mai mult de o jumătate de duzină și-au dat seama de aceasta. Ei au mers să-l asculte, dar ei nu au crezut aceasta. Vedeți? De ce? Ei nu au crezut identificarea profeției în ora lor. Observați, ei au râs de el, l-au numit ceva țipător, sălbatic, fanatic, neînvățat fără școală, izbi, nam, duce, cară, aduce, așa mai departe. Ca de obicei, ei îl judecă după pregătirea lui. Ei îl judecă după gramatica lui, prin felul cum s-a îmbrăcat. El avea o bucată de piele de oaie în jurul lui și o curea din piele de cămilă. El era tot păros, umblând afară în ape, fără biserică, fără strană, fără cooperare. Ei nu au putut accepta asta, ei se închinau Dumnezeului lumii. Vedeți? Eu nu vreau să spun acum că nu există profeți falși care ies afară ca Iane și Iambrei, dar felul cum vreți să o faceți este să cercetați mesajul original prin cuvânt, atunci voi îl aveți. În ce epocă este acesta și ce este profețit pentru acea epocă? Apoi profeția lui Ioan a fost adeverită în ordinea proprie a lui Dumnezeu. Urmăriți cât e de perfect. Biblia a zis, cuvântul Domnului vine la profet. Și Isus era cuvântul. Și Ioan profeția despre venirea cuvântului pentru împlinire. Și Isus, cuvântul, a venit la profet în apă. Oh, cât de frumos! Cât de neabătut este, vedeți? Cuvântul a fost un lucru rar în ziua aceea. Aici vine profetul zicând, eu sunt glasul cuvântului. I-au zis, ce trebuie să facem? A zis, eu nu sunt vrednic să-i dezleg încălțămintea, dar există unul care stă printre voi pe undeva, el va fi acela care vă va boteza cu Duhul Sfânt și foc, vânturătoarea este în mâna lui și el va curăți cu desăvârșire area lui și va arde pleava cu foc de nestins și va duce grâul în grânar. Oh, ce profet! Iisus a zis că niciodată nu a fost un om născut dintr-o femeie așa de mare ca el până în ziua aceea. Oh, cât de aprig! Cum știa el unde stătea? El știa exact. El a auzit de la Dumnezeu și aceasta era exact cu cuvântul. Astfel lui nu-i păsa ce spunea oamenii. El a predicat aceasta și a profețit-o oricum. Și priviți, când un om stă pentru ceea ce este adevărul, atunci Dumnezeu este obligat să adeverească acelui om adevărul. Când Moise a venit acolo jos în Egipt și a zis, eu am fost în pustie acolo și am văzut un pom în flăcări și el nu s-a mistuit. Eu am mers sus la pom și când am mers, acolo era un mare stâlp de foc plutind acolo și un glas a zis, eu sunt cel ce sunt. Și el mi-a spus să iau acest toiag și să vin aici jos și să înfăptuiesc aceste minuni și Dumnezeu va adeveri cuvântul lui. A întins toiagul lui, acolo au venit pureci și muște și întuneric și așa mai departe. Și apoi să adeverească pe acel profet, el a adus pe credincioșii aceia chiar înapoi la munte și Dumnezeu a coborât în același stâlp de foc, chiar pe același munte și a dovedit că aceea era corect. Acum priviți ce a făcut el în această zi. Exact. Acum cuvântul a venit la profet și l-a adeverit a fi persoana adevărată. Tocmai persoana despre care Scriptura a zis că el va fi. Repede acum. Dar din nou, Isus a venit într-o formă diferită de interpretarea lor făcută de om despre profeție. Omul a interpretat și ar fi aceasta, cu certitudine. Prezbiterienii cred că aceștia ar trebui să fie ei. Urmăriți când Dumnezeu face ceva, urmăriți fiecare altă organizație se ridică cu una. Da, întotdeauna a fost în felul acela. Ei au un Iane și Iambre peste tot. Observați, ei au spus o parte din cuvânt, dar conform cu cuvântul profetului, fiecare literă. Ei au pierdut aceasta din nou, ca de obicei. L-au numit un ghicitor, un drac, Beelzebub și au zis că el s-a făcut Dumnezeu, când ei ar fi trebuit
să fi știut chiar prin Biblia lor că El era Dumnezeu. Observați, El a profețit de Isaia. Isaia 9:6 a zis, numele Lui va fi numit Dumnezeu cel puternic, Tatăl cel veșnic. Acolo nu vor mai fi tați după aceea, căci El era primul tată la început. El este singurul tată. A zis, să nu mai numiți pe niciun om de pe acest pământ tată, oricare după aceea. El este Dumnezeul cel puternic și Tatăl cel veșnic, sfetnicul, prințul păcii, cu certitudine. Acum ei au făcut tot ce au scris toți profeții, că ei vor face întocmai cum fac ei chiar în această epocă laodiceană. L-au scos afară din biserică, orbi, goi, și ei nu o știu. Întocmai ce profetul a spus, profetul din Biblie. Orbiți de tradițiile oamenilor, ei l-au scos afară, cuvântul afară din bisericile lor, ca de obicei, cum a fost profețit despre ei. Observați acum, repede acum, să nu pierdeți aceasta acum. Aici este textul. Cum Iisus s-a făcut cunoscut la acești doi ucenici că El era Mesia al lor. Acum, toți ochii încoace și afară în țară, să nu pierdeți aceasta acum. Noi am încercat să vă spunem că Biblia este cuvântul lui Dumnezeu, scrisă de Dumnezeu însuși, prin buzele și intermediul omului. Dumnezeu poate scrie însuși. Dumnezeu poate vorbi însuși. Dumnezeu poate face ce vrea El. Dar El a ales omul să o facă, pentru că omul care l-a scris este parte din Dumnezeu. Deci Dumnezeu a scris Biblia. Oamenii nici măcar nu au știut ce scriau ei în propria lor gândire umană. Ei ar putea să nu fi fost de acord cu aceasta, dar ei au scris-o. Ei nu au putut. Biblia a zis, oamenii din vechime, așa cum ei au fost mișcați de Duhul Sfânt, Dumnezeu le-a mișcat mâinile, le-a mișcat ochii în viziuni. Ei nu puteau spune nimic decât la ce se uitau. Ei nu puteau vorbi nimic, căci El avea control deplin al limbii, degetelor, fiecare organ al trupului era în deplină influență cu Dumnezeu. Nu-i de mirare că Biblia a zis că ei erau Dumnezei. Ei erau o parte din Dumnezeu. El era plinătatea lui Dumnezeu. Observați cum Iisus, cuvântul, i-a făcut pe acești doi ucenici cu inima frântă să știe că El era Mesia al lor. Mesia, cuvântul promis. Observați ce a făcut El. El a apelat la profeție. Observați, nepricepuților, zăbavnici să credeți tot ce au scris profeții? Acum El niciodată nu a zis, ei bine, ce spune biserica referitor la aceasta? Ei au dat povestea, ei au cunoscut toate evenimentele care s-au întâmplat, ei toți au fost triști, ei au început să-i spună, ești tu doar un străin aici? Sau tu nu știi ce s-a întâmplat în Ierusalim? El a zis, ce lucruri? Ca și cum El nu știa. Vedeți? El face lucruri uneori doar să vadă ce veți face pe viitor la ele. Vedeți? A zis, ce lucruri? Cine era acesta? Ce s-a întâmplat? Ești tu doar un străin? Și vorbeau chiar cu omul cu care ei au locuit pentru 3 ani și jumătate și nu l-au cunoscut. Ce lucruri? Ce s-a întâmplat? Ei bine, ei au zis, Iisus din Nazaret, care era un profet, nu-i nicio îndoială în mintea noastră. El era puternic în cuvânt și faptă înaintea tuturor oamenilor. Noi l-am văzut să facă lucruri prin care El a fost identificat profetul lui Dumnezeu pentru această epocă. Noi știm asta. Și noi am crezut că El va fi răscumpărătorul, că El va răscumpăra pe Israel. Apoi El se întoarce și a zis, voi nepricepuților, zăbavnici cu inima să credeți că tot ce au spus profeții despre El să nu vină la îndeplinire? Vedeți? Urmăriți-l acum mergând înapoi la profeție. Ce mustrare pentru credincioși care au pretins că ei l-au crezut. Observați cum El s-a apropiat de subiect. El niciodată nu a venit drept afară și să zică, eu sunt Mesia al vostru. El ar fi putut să o facă, căci El era. Dar observați, El s-a identificat în cuvânt. Atunci ei ar ști. Dacă El ar fi spus-o, El putea să spună aceea și nu ar fi fost așa. Dar când El a mers și a început să vorbească despre ce au spus toți profeții despre El și ei au văzut-o, atunci ei puteau spune ei înșiși, dacă ei erau copiii lui Dumnezeu. Dar le-a atras atenția la ce au prezis profeții și au zis după ce să caute în timpul în care Mesia, epoca lui va fi manifestată. El, ca Ioan, a lăsat cuvântul, Biblia, să identifice mesajul lor. Orice profet adevărat o va face. Nu a venit afară și să zică, eu sunt acela, eu sunt. Acela nu este un profet adevărat al lui Dumnezeu, vedeți? Dar el a zis, mergeți înapoi în Scripturi, vedeți? El niciodată nu părăsește felul lui de a o face, vedeți? El a zis, noi îl cunoaștem pe Moise.
El a zis, dacă l-ați fi cunoscut pe Moise, voi m-ați cunoaște pe mine. El a zis, Moise a scris despre mine, a zis, cercetați Scriptura, în ele voi gândiți că aveți viața eternă. Și Scriptura este ceea ce mărturisește despre mine. Mergeți și uitați-vă în Scriptură și o vedeți. Aici, el niciodată nu schimbă felul de a o face, niciodată nu a schimbat. El nu se poate schimba, căci el este Dumnezeul neschimbător. Vedeți? Observați, el a mers drept înapoi la acești doi ucenici, Cleopa și prietenul lui, pe drumul spre Emaus și a zis, a apelat la Scripturi pentru ei zicând, de ce sunteți așa de nepricepuți să nu credeți că fiecare cuvânt pe care l-au scris profeții privind pe Mesia va trebui să fie împlinit? O, ce zi! Ioan a făcut același lucru. Cercetați Scripturile, priviți înapoi. A zis că va fi un glas al celui ce strigă în pustie. De unde am venit eu? Vedeți? Aceea era ce ar fi trebuit să o facă clară pentru ei. Corect? Ar trebui să o facă clar astăzi. Lucrul pe care noi îl vedem pe Duhul Sfânt făcând. El a zis odată, cercetați Scripturile și el vrea ca noi să o facem astăzi. Observați, el a început cu profeția lui Moise. Biblia a zis, el a început cu Moise și toți profeții. Dar el a început cu Moise. Un profet a zis Moise, Domnul Dumnezeul vostru va ridica printre voi printre popor. Domnul Dumnezeu va ridica un profet. Acum, el ar fi putut zice, Cleopa și prietenul tău de aici, nu a zis Moise că în aceste zile Domnul Dumnezeu va ridica un profet și acest om pe care ei l-au răstignit a îndeplinit el acea calificare. Acum Moise a profețit aceasta și acum voi nu ați avut un profet de sute și sute de ani. Și aici acest om s-a ridicat. Și care a fost premergătorul acestui om, a zis el? O pricepeți? Și toți profeții au zis despre el pentru epoca lui. El le-a vorbit. Acesta sigur ar fi fost interesat să-l asculte. Nu vi-ar fi plăcut să-l auziți? Mi-ar fi plăcut să-l aud, să-l ascult și a zis el că profeții au zis despre el. Dar el niciodată nu a spus că acesta era el. El doar le-a arătat prin profeție. El doar a zis, profetul a zis că aceasta se va întâmpla. Vedeți? Să mergem doar înapoi câteva minute și acum să ascultăm la cuvintele citate de la sine. Priviți aici, cuvântul însuși citează cuvântul despre sine. Cuvântul însuși citează cuvântul despre sine. Nu să le spună că el era acela, ci doar a lăsat cuvântul să vorbească pentru sine, atunci ei știu cine era el. Litera cuvântului, citând cuvântul în trup, citând cuvântul literei, fiind deplin identificat cu el însuși. Priviți aici, acum să ascultăm la el citând. Cum știm noi acum că ei toți au fost informați de ultimele întâmplări care este despre răstignire și povestea învierii, mormântul, așa cum doar am citit, acum el merge direct la cuvântul profeției despre sine. Acum doar să ne gândim că el a zis aceasta. El a zis mult mai mult decât aceasta, dar priviți. Să zicem că el să-l auzi zicând, deschideți la Zaharia 11:12. Și nu urma ca Mesia să fie vândut conform cu profetul pentru 30 de arginți? Voi tocmai ați zis că acest om a fost vândut pentru 30 de arginți? Deschideți acolo, voi luați acele scripturi, Zaharia 11:12. Iar apoi el a zis, ați observat ce a zis David în psalmi? Psalmul 41:9, el urma să fie vândut de prietenii lui? Și apoi iarăși în Zaharia 13:7, el a fost părăsit de ucenicii lui. Și în Psalmul 35:11, acuzat de martori falși. Voi doar a zis că el era, Isaia 53:7, el era mut în fața acuzatorilor săi. Isaia 50:6, ei l-au biciuit, a zis profetul. Psalmul 22, el urma să strige pe cruce, Dumnezeul meu, pentru ce m-ai părăsit tu? A făcut el asta alaltă ieri după masă? Psalmul 22 iarăși, 18, hainele lui au fost împărțite între ei. Au făcut ei asta? Și Psalmul 22, 7-8, batjocorit de dușmanii lui, biserica. Psalmul 22 iarăși, nu a fost niciun os din trupul lui să fie rupt, dar ei mi-au străpuns mâinile și picioarele mele, el a zis, ținând mâinile lui în spatele lui, fără îndoială, la timpul acela. Isaia 53:12 a zis că el va muri între răufăcători. Isaia 53:9 a zis că el a fost îngropat cu cei bogați. Psalmul 16:10 a zis, eu nu voi lăsa sufletul lui în iad, nici nu voi suferi eu ca cel sfânt al meu să vadă putrezirea. Și nu a fost Maleahi 3, premergătorul acestui om? O, mi-ar fi plăcut să-l aud citând aceea. Priviți la profeții.
Observați apoi toate modelurile prin care ar fi putut trece el. Despre Isaac, în Geneza 22, cum Dumnezeu l-a prevestit pe Isaac, cum tatăl Abraham a luat propriul lui fiu, ducând lemnele sus pe deal și a oferit propriul lui fiu. Aceasta a început acum să se îmbibe în ei. El deja le-a spus că ei erau nepricepuți pentru că nu au privit la profeția pentru ziua aceea și acum aceasta a început să se îmbibe înăuntru. Au început să vadă împlinirea a toată aceasta care a avut loc în ultimele câteva zile, în ultimii 2 sau 3 ani. Profeția adeverită a epocii. A fost atunci că ei au știut că prietenul lor răstignit, Isus, a împlinit fiecare cuvânt din aceasta. A fost atunci că ei au știut că acel om într-adevăr a fost acel Mesia, că el trebuia să învieze din morți. Mormântul nu a putut să-l țină. Eu nu voi suferi ca cel sfânt al meu să vadă putrezirea. Nu există niciun cuvânt de profeție să poată da greș vreodată. Și el a înviat. Atunci acei mesageri jos la mormânt azi dimineață au avut dreptate. El este înviat din morți. El este viu. El este acel Mesia. De ce? Nu da greș. Acțiunea lui, slujba lui și tot ce el a făcut au fost adeverite exact cuvintele care profetul a zis că va avea loc pentru această zi. Aceea a făcut-o. Atunci ei au știut că acesta era el, prietenul lor răstignit, Isus, care a făcut aceasta. Nu-i de mirare că inimile lor ardeau în ei așa cum el le-a vorbit. Acum, ei au mers 6 mile și s-a părut ca un timp scurt și aici este un lucru ce au făcut ei, știți? Ei au auzit o predică de 6 ore despre profeție fiind adeverită. Aceea este ceea ce el le-a vorbit de-a lungul drumului. Chiar imediat ce au început să pornească în jos pe drum, el a pășit afară, căci el era chiar acolo, la Ierusalim. 6 ore târziu, mai târziu, 60 de stadii. Ei erau drept în jos pe drum, 6 mile spre Emaus. Aceea e ceea ce este. Și el a predicat, a confirmat profeția pentru 6 ore. Să nu mă condamnați pe mine pentru ale mele 3 atunci, vedeți? Dar observați, ei au predicat, ei au auzit o predică de 6 ore despre profeție fiind confirmată, adeverită. Acum se apropia înspre timpul de seară. Voi știți? El este același ieri, azi și în veci. Atunci a fost că el le-a deschis ochii să cunoască acel Evrei 13:8. El este același ieri, azi și în veci. La timpul de seară, evenimentele sunt făcute clare prin profeție. Ce se petrece în ceasul modern poate să fie ușor identificat dacă voi doar credeți profeția din ceasul acesta. Da, nepricepuților, zăbavnici de a înțelege, zăbavnici să credeți, voi continuați să chibzuiți asupra ei, să credeți că toți profeții au spus despre Mesia, nu ar fi trebuit să se întâmple? Acum el a verificat aceste puncte totul în urmă și a arătat ce a zis profetul că se va întâmpla. Atunci ei au început să înțeleagă. Deci el a zis, acționa de parcă el urma să meargă mai departe. Lor le-a plăcut de acest om. Ei au zis, tu le-ai dat ceva. Noi nu ne-am gândit la aceea, el este viu pe undeva. Ei vorbeau cu el și nu știau. Așa că el, și fără îndoială, că el a privit la ei întristat și a început să meargă înainte. Dar el a așteptat ca ei să-l invite. Aceea este ce așteaptă el în seara aceasta, ca voi să-l invitați. Și observați, când ucenicii aceia l-au invitat înăuntru la părtășia lor în jurul mesei, atunci era că el a făcut ceva întocmai cum a făcut el înainte de răstignirea lui și ochii li s-au deschis. Ei au cunoscut felul lui, stilul lui. Ei au știut ce a făcut el și el a făcut-o atunci întocmai cum a făcut el înainte. Și ei au zis, acela el! Și repede s-au ridicat să o strige și el a dispărut. Și unde le-au luat 6 ore să asculte la această predică, poate în 20 de minute ei au fost ușor de picioare înapoi să spună la restul dintre ei. El este înviat într-adevăr. El este într-adevăr viu. Prieteni, aceasta este împlinirea lui Maleahi 4, Sfântul Luca 17, Sfântul Ioan 15. Așa de multe! Apocalipsa 10. Așa de multe profeții care pot fi prinse exact la această zi. Și de asemenea în cartea lui Marcu și în Matei, unde el a zis că aceste mari semne și minuni vor apărea în cer. Și oamenii le numesc farfurii zburătoare.
pot să dispară cu puterea și iuțeala unui gând, inteligență care se poate muta înăuntru. El poate scrie, el poate vorbi, el poate face orice vrea el. Marele stâlp de foc, același ieri, azi și în veci, și priveliști venind pe pământ, piramide de fum, ridicându-se în văzduh, cu mult deasupra unde nu poate exista umiditate, nici nimic, 30 de mile înălțime, prezisă cu 1 an și jumătate înainte de a se întâmpla că va fi în felul acela. Apoi întoarceți fotografia și vedeți cine se uită în jos. Niciun cuvânt nu a greșit vreodată care a fost spus și aici este cuvântul lui Dumnezeu scris, confirmând că acesta e adevărul. Și este timpul serii din nou. Mă întreb dacă El s-ar întoarce prin har în seara aceasta și să facă ceva acum așa cum a făcut El acolo în urmă. Să ne rugăm și să-i cerem. Evenimente clarificate prin profeție adeverită. Dumnezeule atotputernic, ajută-ne! Ajută-ne, scumpe Dumnezeule, să înțelegem lucrurile care ar trebui să le cunoaștem, să înțelegem cuvântul Tău. Și acum, Doamne, am auzit predici acum de aproape 2000 de ani, scrieri din cărți, și în aceste zile din urmă aici s-au strecurat înapoi din nou și acum este spre timpul de seară. Metodiștii, baptiștii, presbiterienii și mulți din ei în jos prin epoci au vorbit cu Tine și poate chiar de-a lungul drumului a acestei zile mărețe, care nu a fost nici zi, nici noapte, așa cum a zis profetul, dar în timpul serii va fi lumină. Iisus a înviat din mormânt și i s-a arătat lui Simon și femeilor și le-a arătat că El era viu. Aceea a fost dimineața, iar apoi seara El a venit din nou înapoi. Dar El a umblat la ei în timpul zilei, mustrându-i pentru orbirea lor. Dar apoi El li s-a făcut cunoscut în timpul serii. Dumnezeule, vină o împărtășia noastră în seara aceasta care o avem în jurul cuvântului. Dumnezeule, este așa de rar crezut astăzi printre oameni, dar eu sunt mulțumitor că există unii pe care Tu i-ai chemat și i-ai rânduit la viața eternă și Tu ai zis, toți acei pe care Tatăl mi-a dat vor veni, iar acum în timp ce luminile de seară strălucesc, în timp ce Tu ai permis, Doamne, ca nici o profeție din sutele care au ieșit nu a dat greș niciodată, apoi, într-adevăr, dacă aceea identifică, acesta trebuie să fii Tu, căci nicio persoană nu poate fi așa de precisă. Întocmai ca Biblia, niciun om nu putea scrie, nici unul în decurs de 1600 de ani, de către 40 de scriitori diferiți, puteau scrie și să nu fie nicio eroare în ea. Scumpe Dumnezeule, mă rog ca Tu să Te manifesti în seara aceasta din Evrei 13:8, că Tu ești același ieri, azi și în veci. Și lucrările care Tu le-ai făcut atunci, Tu le faci astăzi. Și Tu ai promis-o, Tu ai zis, în aceste zile din urmă, când lumea este așezată ca Sodoma și Gomora, perversiune. Noi privim la acești băieți, tot așa de mult ca și la fete, purtând haine ca ei și vedem fetele încercând să se comporte ca băieții și vedem femeile și bărbații în acest veac pervers. Vedem atracția de sex a devenit un idol de închinare. Evanghelia a fost împinsă la o parte și goliciune în biserica Laodicea. O, Dumnezeule, ce oră! Vino, Doamne Iisuse, fă-te cunoscut nouă, căci noi o cerem în numele lui Iisus. Acum, în timp ce vă aveți capetele aplecate, ochii închiși, eu vă voi întreba ceva. Voi credeți că Dumnezeu este aici? Credeți voi că lucrurile care El le face astăzi este profeția împlinită? Credeți că Iisus Hristos este același ieri, azi și în veci? Credeți că atunci când El a fost aici și s-a manifestat în trup pentru ziua aceea și lucrările care El le-a făcut acolo trebuiau să se repete din nou în ziua aceasta? Profetul a zis așa, Biblia a zis așa, toată Scriptura trebuie să se împlinească, ea nu poate greși. Cum s-a identificat pe sine? Prin a fi acel profet despre care a vorbit Moise, a cunoscut secretele inimilor oamenilor. Femeia i-a atins haina, el s-a întors și a zis, credința ta te-a mântuit. Când Simon Petru a venit sus la el i-a cunoscut numele, i-a spus cine era el, cine era tatăl lui. Și același Iisus iubitor nu este mort, El este viu pentru totdeauna, lăudat să fie Dumnezeu.
Și eu cred că în acest timp de seară acum, El ne-a chemat împreună din nou. O, Doamne Iisuse, vino printre noi, nu ne ocoli, vino stai toată noaptea cu noi până când această noapte se sfârșește, apoi lasă-ne să mergem mâine cu Tine, ca noi să Te cunoaștem în puterea învierii Tale, ca dragostea și harul și mila Ta să poată fi cu noi. O, eternule Dumnezeu, admite aceste lucruri. Noi știm că numai Dumnezeu singur le poate acorda. În solemnitatea acestei ore să spunem aceasta: Dumnezeu, Tatăl nostru, trupul nostru este un cort sărăcăcios pentru Tine, dar, Doamne, lasă ca harul Tău sfințitor, Duhul Tău Sfânt să vină acum, curățește-ne de fiecare îndoială și fiecare tulburare, fiecare suspiciune și fiecare linie de scepticism care ar fi în noi, ca noi să putem fi liberi fără nicio îndoială, să venim afară să mărturisim cu îndrăzneală ca Petru: Tu ești Hristosul, același ieri, azi și în veci. Noi credem căci cuvântul Tău este adevărul, Doamne. Lasă-ne doar să vedem înainte să începem acest rând de rugăciune, Doamne, și fă-te cunoscut nouă. Așa cum Tu ai zis, așa cum a fost în zilele lui Lot, când Abraham, acel grup chemat afară, așteptând după un fiu promis, Lot a fost acolo jos, ascultând un Billy Graham și un Oral Roberts modern la alcătuirea aceea denominațională de acolo jos, ca o națiune, dar Abraham a fost un călător fără nicio organizație, doar acest grup mic hoinărind în jur prin țara care el urma să o moștenească, și cei blânzi vor moșteni pământul. Într-o zi, sub umbra copacului, în timp ce ei ședeau, odihnindu-se, Dumnezeu a coborât în forma unui om. 2 îngeri au mers jos în Sodoma și Dumnezeu în trup uman a dovedit că El era. El a zis: Abraham, unde este nevasta ta Sara? Cu câteva zile înainte de aceea, el era Abram și S-A-R-R-A, Sara, nu Sarah, prințesă, și tu ai chemat-o pe numele ei de prințesă, fiica unui rege, tu l-ai chemat pe Abraham pe numele lui, Abraham, un tată de națiuni. Și tu ai zis: eu te voi vizita. Dumnezeule, cum a trebuit să salte inima acelui profet? El a știut cine erai tu chiar atunci. Nu-i de mirare că el ți-a spălat picioarele, a adus afară toată hrana care o avea și cea mai bună a așezat-o înaintea ta. El știa că acela era Dumnezeu acolo. Apoi el a zis: unde este Sara? Ca și cum el nu ar fi știut. Și tu, Abraham, i-a zis: ea este în cort în spatele tău. Și tu ai zis ce urma să se întâmple și ea în inima ei s-a îndoit de aceasta. Și atunci tu ai zis către Abraham: de ce s-a îndoit Sara de aceea, zicând în inima ei: aceste lucruri nu pot fi? Este ceva prea greu pentru Dumnezeu? O, Dumnezeule, Iisuse, Dumnezeul manifestat al cuvântului, ai zis: așa cum a fost în zilele Sodomei, lumea va fi în starea aceea chiar înainte de distrugerea lumii neamurilor, perioada neamurilor. Ia te uită, sodomiți până la măduvă. Și apoi tu ai zis că Fiul omului, la care întotdeauna se referă pentru noi ca un profet, va fi descoperit în ceasul acela. Împlinește cuvintele tale, o Dumnezeule. Noi, copiii tăi credincioși, așteptăm cu inimi sincere să ne dai credință, Doamne, căci când noi avem rândul de rugăciune, oamenii vor crede. Este timpul serii, Tată. Lasă ca luminile serii ale Fiului lui Dumnezeu, Cel ce era și care este și va veni, să se manifeste prin profeția care El a făcut-o. În numele lui Iisus Hristos. Amin. Eu sunt acum gata să mă rog pentru bolnavi, dar este un lucru ciudat, cum că atunci când stăm aici, și aici eu stau aici acum făcând o provocare publicului și conectați prin toată națiunea, că Dumnezeu încă este Dumnezeu. El nu poate da greș și ce a promis El, aceea El va face. El niciodată nu va omite să o facă, căci El a promis să o facă. De aceea eu pot pune încredere solemnă în ce a zis El. De aceea eu aștept după venirea Lui. Eu îl aștept să apară la orice vreme, pentru că El a zis: într-un ceas în care nu vă gândiți, lumea nu se gândește, atunci El va apare. Acum, atât cât știu eu sunt în tabernacolul meu aici și există câțiva oameni care șed aici pe care eu îi cunosc. Fratele Wright,
Câțiva dintre aceștia care șed aici, care sunt chiar pe aici, eu îi cunosc. Dar sunt mulți dintre voi pe care nu îi cunosc. Și eu nu am nicio cale de a spune că Dumnezeu va face aceasta în seara aceasta. Noi l-am văzut făcând-o pentru ani și ani trecuți. Dar El ar putea să nu o facă în seara aceasta. Eu nu știu. Aceea depinde de El. El este suveran. El face ce dorește El. Nimeni nu poate să-i spună ce să facă. El rămâne singur în voia Lui și căile Lui. Dar din cauza că El a promis-o, eu îi cer să o facă. Nu pentru binele nostru, că noi avem nevoie de ea, dar poate pentru binele unor străini, care Duhul Sfânt poate să fie uns. Acum El ar putea ungerea peste noi. Acum nu contează cât de mult El mă unge pe mine, El trebuie să vă ungă și pe voi de asemenea, cu certitudine, să credeți. Acum, eu vreau să am un rând de rugăciune și aș vrea să mă rog pentru cei bolnavi cât de mult pot eu. Acum noi putem ori să avem un rând, să chemăm oamenii și să-i aducem aici sus un rând de rugăciune și să ne rugăm pentru fiecare de aici care este bolnav, eu presupun, să am pe frații mei lucrători să vină aici cu noi și să pună mâinile peste voi. Noi sigur putem face asta. Sau fie că noi putem cere Tatălui nostru, care este singurul care ar putea face orice pentru voi, căci mâinile mele sunt doar ale unui om, ca voi oamenilor, dar lucrul despre aceasta este că nu este mâna umană care o face, este cuvântul lui Dumnezeu. Credința în acel cuvânt este ceea ce o face. Niciun lucru științific privitor la aceasta este cu totul neștiințific. Nu există niciun lucru pe care îl are creștinul în armura lui care e științific. A știut voi asta? Dragoste, bucurie, pace, îndelungă răbdare, bunătate, smerenie, blândețe, răbdare, credință, Duhul Sfânt. Totul este nevăzut de știință. Și acela e singurul lucru care este real și durează. Tot la ce vă uitați vine din pământ și merge înapoi la pământ. Dar lucrurile care nu le puteți vedea cu ochiul vostru, dar îl vedeți declarându-se, aceea este lumea celor eterne. Ați crede voi dacă Dumnezeu s-ar manifesta și ar arăta că El este aici viu, făcând aceleași lucruri pe care El le-a făcut la început? După acest mesaj, ați accepta voi aceasta ca vindecare a voastră? Fie ca Dumnezeu să acorde aceasta. Acum eu cer oricăruia din casă, nu contează cine sunteți sau de unde sunteți, eu vă cer doar să credeți solemn acest mesaj a fi adevărul. Acela e mesajul care îl are Dumnezeu în Biblia Lui pentru ceasul acesta, că Iisus Hristos este aici în seara aceasta și este viu. Acum aproape, voi toți oamenii știți despre mine, eu sunt chiar aici în orașul unde am fost crescut. Eu nici măcar nu am o pregătire de școală gramaticală. Asta e exact adevărat. Și voi m-ați cunoscut destul de mult, eu sper că am trăit înaintea voastră să vă arăt că sunt cinstit și sincer. Eu nu sunt un fățarnic. Chiar și criticii mei nu spun asta. Ei doar spun, tu nu ești un fățarnic, dar tu ești doar simplu greșit. Tu ești doar neștiutor greșit, nu cu voia. Eu nu cred că sunt greșit neștiutor, deoarece cuvântul lui Dumnezeu mărturisește despre mesajul meu și aceasta ar trebui să vă spună cine este El. Și voi mă auziți clar spunând că acesta nu sunt eu, deci atunci acesta trebuie să fie El. Este adevărat? Aveți credință în Dumnezeu atunci și priviți încoace și voi să credeți pe Dumnezeu. Dacă puteți crede pe Dumnezeu, Dumnezeu va acorda pentru voi. Dacă El poate face asta așa cum El a făcut-o mai înainte, atunci El încă este Dumnezeu. Voi credeți asta? Tu o crezi? O doamnă care șade aici înaintea mea, privind la mine, are lacrimi în ochii ei, sinceri. Eu nu știu cine este ea, nu am văzut-o niciodată. Eu sunt un străin pentru tine. Crezi că Dumnezeu cunoaște secretul inimii tale, dorințele tale, sau păcatul tău, sau orice este? Tu crezi că El știe? Tu crezi că El ar putea să-mi descopere care este păcatul tău? Ce ai făcut? Ce nu ar fi trebuit să faci? Sau dorința ta, orice este? Dacă El ar face-o, te-ar face să-L crezi, să știi că acesta trebuie să fie El? Ai vrea să o accepți ca pe El? Nu este păcatul tău care te supără. Tu ai mărturisit aceea, dar tu vrei botezul Duhului Sfânt. Tu îl vei primi. Eu l-am văzut mutându-se jos peste ea. Ca voi să puteți ști că eu mă uitam la femeie, ea se uita la mine. Eu vreau să vă arăt pe Duhul Sfânt. Priviți aici, chiar peste această femeie mică care șade aici, jos sub picioarele mele aici. Când eu am spus asta,
Acela e același lucru care ea îl vrea, botezul Duhului Sfânt. Tu crezi că îl vei primi, soră? Ridică-ți mâna atunci. Eu niciodată nu am văzut femeia în viața mea cu bună știință. Vedeți acest om care șade aici cu capul în jos, șade chiar acolo cu gulerul care nu-i se potrivește și așa mai departe? Tu suferi cu o boală de vezică. Tu crezi că Dumnezeu te va face bine? Ridică-ți mâna dacă vei accepta aceasta. În ordine, Dumnezeu să-ți admită cererea ta. Acest om tânăr care șade chiar aici vrea botezul Duhului Sfânt. Tu crezi că Dumnezeu ți-l va da, Domnule, cu cravata de șnur alb, atârnând în spate? Dumnezeu va acorda aceasta? Acest om de aici se roagă pentru soția lui. Ea este într-un ospiciu. Tu crezi că Dumnezeu o va vindeca? O va face bine? Tu o crezi? Tu o poți avea. Cu mâna ta sus la gâtul tău, crezi că Dumnezeu poate să vindece starea aceea de inimă care te supără? Acea boală de stomac care o ai? Tu șezi acolo, suferi chiar acum. Este corect? Crezi că El te vindecă? Atunci tu poți să o ai. Amin. Voi vedeți? El este același ieri, azi și în veci? Întrebați pe oamenii aceia, vedeți dacă eu îi cunosc. Eu nu-i cunosc, dar El îi cunoaște. Amin. Vedeți lumina aceea pe partea peretelui, de acolo, atârnând chiar jos peste un om care șade acolo? El suferă cu o stare a șirei spinării în spatele lui. El nu este de aici. El este din Georgia. Domnule Duncan, crede cu toată inima ta, Dumnezeu va vindeca boala aceea de spate. Tu crezi cu toată inima ta? Dumnezeu să te binecuvinteze. Aici este un om care șade înapoi de tot, aici cu boală de spate, uitându-se la mine. Eu nu-l cunosc, dar el este domnul Thompson. Tu crezi? Ridică-te, domnule, înapoi acolo, așa ca eu sunt un străin pentru tine. Asta e adevărat. Dar tu șezi acolo rugându-te. Boala ta de spate este vindecată acum. Iisus Hristos te face bine. Va fi lumină chiar pe la timpul serii. Nu vedeți voi? El este aici în seara aceasta. El este marele eu sunt. El este același ieri, azi și în veci. Credeți voi aceasta? Sunteți satisfăcuți și convinși că acesta este Iisus Hristos făcându-se cunoscut, identificându-se în profeție? Nu te îngrijora de ochi. Dumnezeu vindecă pe cei bolnavi și nenorociți. Câți oameni câți sunt aici bolnavi? Să vă văd mâinile. Doar se pare că există o așa tragere și o încordare. Aveți careva din voi oamenii cartonașe de rugăciune? Eu nu știu cum să vă trec pe aici. Eu vreau să mă rog pentru voi și eu nu știu cum să o fac. Voi vedeți și priviți la perete. Cum îi voi lua eu acolo? Cum ar fi dacă faceți un interval aglomerat? Voi îl aveți pe celălalt blocat chiar acolo. Fiecare s-a oprit nemișcat. Ascultați, auziți-mă. Vi-am spus eu vreodată ceva în numele Domnului altceva decât ce s-a împlinit? Este corect? Totul a fost corect întotdeauna. Eu nu vi-am cerut niciun ban în viața mea, nu-i așa? Nici o singură dată. Nu am luat nicio ofertă în viața mea. Eu nu sunt aici pentru bani. Eu nu sunt aici să vă amăgesc. Eu sunt aici să manifest cuvântul lui Dumnezeu din ceasul acesta. Eu vi-am spus adevărul și Dumnezeu a mărturisit că acesta este adevărul. Acum eu vă spun, așa vorbesc Scripturile, că dacă credinciosul își pune mâinile peste bolnavi, Iisus a zis, ei se vor însănătoșa. Credeți voi asta? Atunci în prezența lui Dumnezeu, nu credeți că El o va face chiar acum? Acum puneți-vă mâinile unul peste celălalt și doar țineți-le acolo pentru un minut. Acum să nu vă rugați, doar puneți-vă mâinile unul pe altul. Acolo afară în țară și eu însumi, eu mă întind peste aceste batiste. Acum eu vreau să vă uitați la mine doar un minut. Ce a lăsat Dumnezeu nefăcut? Priviți cum este El, ce cuvântul care noi l-am citit, profețiile care noi le-am spus că Iisus s-a identificat prin profeții. Acum priviți la oră și aceste ultime 3 săptămâni unde noi am așezat ora în care trăim. Priviți la ceea ce am citit, cum este cu profeții falși și aproape semnele care ar amăgi pe cei aleși. Cum cuvântul a fost manifestat, cum Dumnezeul acestui veac a orbit minciuna, inimile oamenilor și cum că Dumnezeu însuși a zis prin profețiile Lui că aceste lucruri vor avea loc în această epocă la Odiseea. Nu a rămas nimic nefăcut. Dumnezeu este aici, chiar același Dumnezeu care a vorbit cu acei oameni spre Emaus, care s-a identificat prin profețiile care au fost prezise despre El. El este aici în seara aceasta, identificând prezența Lui prin profețiile prezise pentru această epocă. El este același, ieri, azi și în veci. Puteți voi să o credeți. Atunci puneți-vă mâinile unul peste altul, să nu vă rugați pentru voi înșivă, ci în felul vostru rugați-vă pentru persoana aceea pe care vi-ați pus mâinile, căci ei se roagă pentru voi. Acum priviți, să nu vă îndoiți. Și acum dacă ați putea vedea la ce privesc eu
și voi știți că eu nu v-aș minți stând aici, dacă ați putea vedea și credința voastră ar putea atrage acel măreț Duh Sfânt care s-a mișcat acolo în aer, despre care știința a luat fotografii și îl vedem mișcându-se prin clădirea aceasta, doar încercând să găsească un loc să aterizeze, încercând să găsească un loc de ancorat. Crede-l numai, fratele meu, el a identificat-o prin Scriptură și așa mai departe, căci este corect. Acum rugați-vă cu sinceritate pentru persoana aceea pe care vă aveți mâinile, ei se roagă pentru voi. Dragă Iisuse din Nazaret, căci noi suntem conștienți, Doamne, prin cuvânt, că Tu ești aici, prin promisiunea că Tu ești aici, oriunde sunt adunați 2 sau 3 în numele meu, acolo sunt eu, în mijlocul lor. Și aceste semne vor urma celor ce cred. Dacă ei își pun mâinile peste bolnavi, ei se vor însănătoșa. Afară prin undele acestui telefon, fie ca Marele Duh Sfânt să meargă în fiecare adunare, fie ca aceeași lumină sfântă la care ne uităm chiar aici în biserică, fie ca ea să cadă peste toți și fiecare, și fie ca ei să fie vindecați în timpul acesta. Noi mustrăm dușmanul pe diavolul în prezența lui Hristos. Noi spunem dușmanului că el este învins prin suferința pentru alții, moartea Domnului Isus și învierea triumfătoare a 3-a zi. Și dovada lui dovedită că el este aici printre noi, în seara aceasta viu, după 1900 de ani. Lasă ca Duhul viului Dumnezeu să umple fiecare inimă cu credință și putere și virtute de vindecare din învierea lui Isus Hristos, care este identificat acum prin această mare lumină, încercuind biserica în prezența Lui. În numele lui Isus Hristos, admite aceasta pentru slava lui Dumnezeu. Fie ca aceste batiste peste care ne rugăm, fie ca ele să meargă la bolnavi și suferinți pentru care sunt intenționate, fie ca același Duh Sfânt care este aici acum identificându-se, să se identifice pe fiecare pacient peste care acestea se pun. Fie ca prezența lui Dumnezeu așa să le umple inimile cu credință, încât boala din trupul lor să fie vindecată. Aceasta noi o cerem pentru slava lui Dumnezeu, în prezența lui Isus Hristos și în numele lui Isus Hristos, așa cum noi, slujitorii lui Isus Hristos, o cerem. Amin. Acum, din inimile voastre, mie nu-mi pasă ce a fost greșit cu voi. Puteți voi, din inima voastră, să credeți cu toată inima, căci cuvântul lui Dumnezeu v-a admis cererea voastră. Eu cred că fiecare mână, așa cât am putut vedea, s-a ridicat sus. Dacă voi o credeți, acum amintiți-vă, aceasta s-a terminat. Voi acolo afară, pe rețelele telefonice, dacă ați crezut cu toată inima, așa cum lucrătorii își pun mâinile peste voi și cei dragi ai voștri își pun mâinile peste voi, dacă credeți cu toată inima voastră că s-a terminat, este terminată. Marele Duh Sfânt, El este aici în tabernacol în seara aceasta. Eu l-am văzut mișcându-se peste oameni, s-a arătat aici pe partea unui perete și a coborât peste un om, a venit jos aici și sus prin clădire, făcând cunoscute secretele inimilor, identificarea prezenței Lui să arate că El este același, ieri, azi și în veci. El este în mijlocul nostru, El este Dumnezeu, Dumnezeul care nu dă greș niciodată. Și nu ne ardeau inimile în noi și nu ne arde acum să știm că noi suntem acum în prezența lui Isus Hristos cel înviat, a cui să fie slava și lauda pentru totdeauna, care este în chipul clar al lui Jehova Atotputernic, care a coborât într-o formă de un stâlp de foc, într-un rug aprins, să atragă atenția unui profet, care a coborât pe munte și oricine care l-a atins măcar trebuia să fie ucis în afară de Moise și Iosua. Cum a fost că el a condus pe copiii lui Israel prin pustie în călătoria lor, ca un model al poporului chemat afară astăzi. Aici este el prin cercetare științifică, chiar s-a identificat înaintea științei și chiar prin acțiunile lui și chiar prin profeția lui, lucrurile care sunt profețite despre el să facă în această zi, să-l facă același ieri, azi și în veci, au fost perfect adeverite. Nu este aceasta suficient să facă inimile noastre să ardă în noi? Dumnezeu să vă binecuvinteze! Acum, cu un acord, să ne ridicăm și să zicem: eu acum accept pe Iisus Hristos ca salvator și vindecător. Și prin harul Lui, din această oră înainte, o Dumnezeule, nu lăsa necredința
să intre vreodată în inima mea, căci eu am văzut profeția din această zi împlinită. Eu cred că Iisus Hristos este viu și aici acum își confirmă cuvântul din ceasul acesta. Profețiile care au fost scrise despre El acum s-au împlinit în mijlocul nostru. El este Salvatorul meu, Dumnezeul meu, Regele meu, al meu totul în tot. Dragă Dumnezeule, ascultă mărturia noastră și dă-ne zi de zi pâinea vieții. Și noi îți oferim laudă, o Dumnezeule, din adâncul inimii noastre. Noi te lăudăm, cel puternic, Dumnezeul profeților, în numele lui Iisus Hristos. Amin. Oh, ce moment! Ce timp! Oh, Lili, oh, Lili, just only believe. All things are possible. Only believe. Putem să o cântăm în felul acesta. Now I believe. Oh, now I believe. All things are possible. Now I believe. Now I believe. Oh, now I believe. All things are possible. Now I believe. Este aceea mărturia voastră? Acum așa cum ne aplecăm capetele? Till we meet. Till we meet. Till we meet at Jesus' feet. Till we meet. Till we meet. God be with you till we meet again. At Jesus' feet. Till we meet. God be with you till we meet again. Cu capetele noastre aplecate, fratele Vail stă aici să ne elibereze în rugăciune. Fratele Lee Vail, el este un scriitor pentru Tabernacol aici de literatură și cărți și așa mai departe. Frate foarte scump, el a fost cu mine în multe campanii. Doresc să fi avut o șansă să las pe fiecare lucrător și să-i aduc aici sus și să vorbesc cu ei. Voi înțelegeți, eu sunt sigur, fiecare lucrător, noi suntem bucuroși să vă avem aici. Toți laicii, oamenii din diferite biserici și câți alții, noi suntem bucuroși să vă avem aici. Și este într-adevăr rugăciunea noastră, unul pentru altul. Dumnezeu să fie cu voi până ne întâlnim din nou. Cu capetele noastre aplecate și mâinile noastre ridicate, să o cântăm din nou foarte dulce către Dumnezeu. Till we meet.